stimați participanți și organizatori! Sunt foarte onorată că am ocazia să mă adresez comunității PEFA, chiar dacă pe această cale digitală, pe o temă care reprezintă o prioritate pentru instituția pe care o conduc, reprezentanța Comisiei Europene în România. În primul rând vreau să felicit Patronatul European al Femeilor de Afaceri pentru sprijinul acordat femeilor din mediul de afaceri din România și pentru includerea pe agenda publică a unor teme importante legate de egalitatea de gen și reziliența în contextul crizelor actuale globale. Mediul de afaceri, companiile și angajații din România au dovedit rezistență la crizele multiple din ultima perioadă generate de pandemie și de războiul de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei. În consecință, acest tip de întâlniri, de evenimente, sunt un mijloc necesar pentru a găsi modalități inovatoare de a răspunde noilor realități economice și geopolitice și de a implica femeile în conturarea viitoarelor politici în domeniul egalității de gen. În ciuda faptului că reprezintă mai mult de jumătate din populația globului, multe femei încă nu au loc la masa deciziilor. Barierele economice, culturale și sociale multiple și stereotipurile de gen continuă să împiedice participarea în mod egal a femeilor în toate domeniile de activitate. Multe din aceste inegalități sistemice au fost aduse în centrul atenției de pandemia de COVID-19. Disparitățile existente, cum ar fi salariile mai mici, participarea mai mare a femeilor la economia informală, îngrijirea neremunerată și activitățile casnice au însemnat că femeile au fost mai vulnerabile la impactul economic al pandemiei. În plus, există dovezi că aceasta a dus la o escaladare a violenței împotriva femeilor. Dar aceste norme sociale nu sunt statice, ci se schimbă în timp ca urmare a evoluțiilor tehnologice, a dezvoltării economice sau a mișcărilor sociale, iar dumneavoastră, noi toate și noi toți, suntem partea acestor mișcări sociale tectonice prin care redefinim rolul femeii acasă și în viața publică, la școală și pe piața muncii, în îngrijirea copiilor și în prezența în borduri decizionale, pentru a enumera câteva zone de interes. Aceasta este o luptă universală, asupra căreia nicio țară sau regiune a lumii nu a triumfat cu adevărat. De aceea trebuie să ne asigurăm că femeile își pot aduce contribuția cuvenită în societate. Pentru că grupurile mai echilibrate iau decizii mai bune și duc către o societate mai inclusivă, durabilă și mai prosperă pentru toți. Când femeile sunt alese în funcții politice, politicile sunt mai variate și mai sensibile la gen. Sănătatea, educația și bunăstarea socială se îmbunătățesc și există progrese și în ceea ce privește buna guvernare și lupta împotriva corupției. Când mai multe femei sunt active în mediul de afaceri, sectorul devine mai inclusiv și mai echitabil. De asemenea, știm că atunci când mai multe femei sunt implicate în pace și securitate, rezultatele sunt mai durabile, mai inclusive și de lungă durată. Mai mult decât atât, femeile lideri de astăzi pot ajuta la deschiderea unui drum pentru alte femei și fete care aspiră să devină liderii politici și factorii de decizie de mâine. Asigurarea faptului că femeile și fetele și bărbații și băieții au o voce egală a fost un element central al abordării Uniunii Europene încă de la început. Este consacrată în documentele noastre juridice ca una dintre valorile fundamentale pe care este construită Uniunea. Comisia Europeană are un angajament strategic pentru egalitatea de gen în cadrul Uniunii Europene, un angajament evidențiat de o strategie de egalitate de gen și diverse oportunități de finanțare în domeniu. Uniunea Europeană a dus o activitate de pionierat în domeniul egalității de gen, cum ar fi directiva privind femeile în consiliile de administrație sau aderarea istorică a Uniunii Europene la Convenția de la Istanbul. Ce înseamnă egalitatea de gen? Este dreptul de a fi mamă și de a avea o carieră. Este echilibrul dintre viața profesională și viața privată și salariul egal pentru muncă egală. Este oportunitatea de a deveni medic sau judecător, fotbalist sau șef al Comisiei Europene. Este puterea de a ajunge la vârf și de a fi orice vrei să fii în viață. Un studiu recent indică faptul că în România mai mult de 1/3 dintre firmele active pe piața locală au
acționari sau asociați femei, în timp ce 2 din 3 startup-uri au fost fondate de femei în 2022. Dorința de a face o schimbare în bine este principala motivație pentru femeile care își încep propria afacere. Femeile sunt încă subreprezentate în consiliile de administrație ale marilor companii și în funcțiile de CEO, președinte, dar procentul celor care dețin roluri strategice este peste media europeană. Chiar dacă România se află pe ultimul loc în Uniunea Europeană în ceea ce privește egalitatea de gen, femeile au la dispoziție o serie de inițiative și comunități, cum este și aceasta, care le pot oferi sprijin financiar, rețele de networking, know-how și exemple de bune practici pentru succesul în afaceri. Dar mai este mult de lucru. O promovare constantă a valorilor și acțiunile în echipă, în parteneriat, sunt cheia pentru atingerea obiectivelor noastre. Și asta face PEFA și asta fac toți cei din această sală în fiecare zi. Mă bucur să fiu parte a dialogului de astăzi, transmit încă o dată aprecieri echipei PEFA pentru determinare și curaj și mulțumesc tuturor celor care vin astăzi împreună pentru o Europă mai inclusivă.